Dragi frați și surori, am citit toate comentariile după ce citim, ne rugăm pentru fiecare dintre voi, așa că lăsați oricare dintre nevoile voastre în comentarii și Domnul în mare așa, îndurare, va răspunde la fiecare dintre ele. Dumnezeu să vă binecuvânteze din tot răul. M-am trezit dintr-o dată, simțind că trupul meu a încetat să mă asculte. Tuse a îmi înăbușea respirația, pieptul mi se strângea, iar din plămâni a ieșit, cu un horcăit, ultimul fir de aer. Asta e tot. Mi-a trecut prin minte în clipa când inima mi s-a oprit, iar în jurul meu a lăsat o liniște completă. Acestea erau ultimele mele secunde, dar, contra rășteptărilor, conștiința mea nu s-a stins. Dintr-o dată am simțit o ușurare neobișnuită, ca și cum toate durerile, bolile și grijile mele ar fi dispărut. Nu mai simțeam trupul și nici nu știam dacă mai aveam vreunul, dar toate simțurile și amintirile mele erau intacte. Păream că plutesc un spațiu unde timpul și distanțele nu mai existau. Zburam printre un tunel uriaș. Pereții tunelului străluceau de o lumină uniformă nedureroasă, iar peisajul din jur părea infinit de îndepărtat, dar totodată incredibil de aproape. Spațiul era ciudat, răsucit între un fel de spirală, în care nu puteai distinge unde este sus și unde este jos. Dar nu conta, frica dispăruse, iar eu eram calm și chiar curios. Apoi, totul a schimbat brusc. În fața mea a apărut ceva ce nu pot descrie nici acum complet. La început era doar o umbră pe fundalul luminii, dar, apropiindu-se, a căpătat contururi clare. Creatura era îngrozitoare, ochii îi străluceau de ură și dorință, iar fața era contorsionat între o grimăsă de furie nebună. Nu semăna cu nimic omenesc, ci mai degrabă cu o ființă din legendele vechi, despre care citisem cândva. Monstrul se îndrepta spre mine rapid, dorind parcă să mă prindă și să mă tărască în abis. În acel moment am simțit o teamă copleșitoare și am înțeles pentru prima oară că cei aceștia în fața mea erau întruparea iadului însuși. Mintea mea a înghețat de groază, dar chiar atunci a întâmplat ceva din spatele meu. A apărut o lumină strălucitoare, mult mai puternică decât cea care mă înconjura până atunci. Această lumină era vie, plină de forță și dragoste. Când razele luminii au atins creatura, aceasta a retras înspăimântată și a dispărut, ca și cum ar fi existat niciodată. Am fost învăluit de această lumină, iar în ea am simțit prezența cuiva incredibil de apropiat. Acest cineva nu semănă cu nimic cunoscut mie. Nu i-am văzut fața, dar știam că era acolo și că dragostea sa pentru mine era nemărginită. Am simțit ca un copil în brațele unui tată iubitor. Aceasta era o dragoste pe care nu o trăisem niciodată în viața mea. Era creatorul a tot ceea ce există. Nu eram sigur dacă era Dumnezeu, dar sufletul meu știa că da, era El. El știa totul despre mine, fiecare gând, fiecare respirație. Prezența Lui mă umplea de o fericire de nedescris. Nu a rostit cuvinte, dar am înțeles că totul va fi bine, că moartea nu este sfârșitul, ci începutul. Aici, în această lumină, era o altă lume, unde ne așteaptă întoarcerea, dacă doar nu ne lăsăm pradă răului. Am înțeles că această lumină este adevărul, iar cei care aleg întunericul, cei care resping dragostea, pot ajunge acolo unde le este destinat. În iad, unde locuiesc astfel de creaturi precum cea pe care o văzusem pe pragul morții. Dar brusc am simțit cum ceva mă trage înapoi. Totul în jur a început să se întunece, iar lumina se îndepărta tot mai mult. Într-o clipă am trezit din nou în trupul meu, rece și nemișcată. Când am deschis ochii, sora mea era plecată deasupra mea, îngrozită și în lacrimi. Eram viu. Aceste câteva minute de dincolo de moarte au schimbat pentru totdeauna. Am înțeles că această lume este doar o pregătire pentru o adevărată viață. Și deși iadul există unde sufletele sunt chinuite pentru păcatele lor, adevărul este că Dumnezeu ne așteaptă în ceruri cu brațele deschise. Dragostea Lui este infinită, dar pentru a o primi trebuie să o căutăm. Și dacă o respingem, ne poate aștepta întunericul, unde locuiesc acele creaturi înspăimântătoare pe care le-am văzut la pragul morții. Viața de după moarte există
și ea începe cu alegerea noastră aici pe pământ.